vom juca Geometry Dash Light-ul. Pentru că mai întâi am vrut să văd cum e. Am dat sonor mai încet. Așa. N-am reușit să trec mapa asta. Super grea. Vedeți? Cam așa e jocul. Da, sunt cam răgușit. Așa. Ups. Încercarea a patra. Serios. Tare. What? Nu știu ce mi se întâmplă. Ah. Hai, ieși, reclamă tâmpită. Ieși. De ce nu vrea ieși reclama? Așa, cred că a ieșit. Da, și vom trece din nou. Ui! Lag. Ce pot să zic, am avut puțin lag. De ce? Mor în continuu. Da, mai încolo va veni o parte mai grea. Asta. N-am reușit încă să o trec. Dar am trecut acum. Serios. Frumos. Ce pot să zic? Am reușit și o să trec mai departe. Ui. Ups. Am aflat cu fața de pământ. Da. Deci nu uitați să lăsați un like la sfârșitul episodului dacă vă place. Dacă nu, faceți ce vreți. Și sfântul buton de subscribe, să nu uitați. Și să-mi scrieți în comentarii ce jocuri ați mai vrea să facem. Ui. Bine, boss. Așa. Da. Așa. Ah, îmi intră părul în ochi. Și mă deranjează rău. Ui. Of. Ok. Asta a fost ultima dată când am făcut asta. Cred că voi face asta. Asta că e foarte grea, presupun. Da. Foarte grea ce am spus eu. What? What, bă, ce grea îi? Mamă, bă, dar e prea grea. Nu poți. Imposibil. Serios. De ce tot mor? Tot mor în același loc. Mor în continuu. De ce? Muzică enervantă. Serios. Yay! Am trecut mai departe. Cel puțin mai departe. Da. Da, și cred. Direct reclamă. Fuc.
5 minute și cam atât va fi cu acest episod. Ne revedem data viitoare cu poate un alt joculeț. Pa, pa! Ne vedem!